metan, nu știți unde se produce? În pământ, copii, în pământ. Datorită plantelor, animalelor, tot ce intră în pământ, durează sute de ani ca să se producă putrezirea, ca să înțelegeți voi, acestor, ziceți, plante, animale, ce v-am spus, și din ele, din fermentarea lor, se produce gazul metan. Și iese din pământ gaz metan. Sigur că nu iese numai dacă se introduc acolo sonde la mare. Ați văzut, în special în zona aceea de sud a țării, sonde de gaz metan. La noi sunt sonde în jurul Mediașului. De la Mediaș. Regenerabilă. Cât la sută este? 12% mai există. Cărbune ar mai exista încă 23%. Gaze naturale 20%. Petrol 36%. Energie nucleară 7%. Hidroelectrică 2%. Energie solară, energia vântului, energia apei, a vântului și a valuri și maree, energia biomasei și energia geotermală. Geotermală, foarte bine. Da. Și altcineva să ne spună ce mai poate să spună despre energia solară. Cine ne vorbește? Hai, te rog, uite băiatul de aici. Tehnologiile solare folosesc energia soarelui pentru a produce căldură, lumină, apă caldă și chiar aer condiționat pentru locuințe și zona industrială. Panourile solare sunt una cele mai populare surse de energie alternativă folosită pentru sisteme electrice private și industriale. Oricine poate folosi această energie gratuită. Celulele fotovoltaice. Voltaice. Într-o celulă fotovoltaică, lumina stimulează electronii care traversează straturile atomice prin semiconductorii pe bază de silicon. Metoda aceasta este însă costisitoare, adică scumpă. Majoritatea celulelor se fabrică de cristale de silicon injectate cu impurități pentru a le Acum, Diana. Încălzirea solară pasivă. Sistemele de încălzire solară pasivă implică instalarea echipamentelor speciale care folosesc energia solară pentru a încălzi, răci, structurile existente. Încălzirea solară pasivă.